Noi ne filmăm așa că sunt împreună cu tati și ne jucăm Roblox. Salut! Căpățâna. Stai, tati, ca să te văd unde te-ai dus. Păi eu m-am oprit. Unde te-ai dus? Pe aici? A, uite, te văd. Doar pentru că îmi schimbam culoarea. Aoleu, dar cine-i cu capul ăsta așa mare, tati, aici? Nu știu. Hai, unde mergem? Păi tati, apasă pe ăla de lângă ăla primul. De lângă butonul de primul. Pe ăsta? Nu. Pe ăsta primul? Nu. Pe ăsta? Nu, lângă ăla ultimul. Pe ăsta? Da. Și apasă aici sau aici sau aici. Aici? Nu, e așa. Și dă-l asta mai în jos. Mai în jos. Mai în jos. Mai în jos. Gata. Atât? Gata. Și acum? Gata, și apasă pe X. Și ea mergi. A, și lasă de în urmă. Da. Să unde ești, mă, tati? Pentru că am descoperit. Ai descoperit-o? Ca să ne vedem. Bine, tati, haide. Și mă țin după tine? Păi te ții după urme. Dacă mă pierd. A, vin după urmată. Haide să ne ducem acolo sus pe ăla. Ia-te după urmă. Păi sunt aici, tati, nu mă vezi, uite, sunt în urma ta. Mă țin după tine. Vino aici sus. Haide, urca pe acolo. Pe unde? Pe acolo, prin Păi capăt. iau tu prima și eu vin după tine, tati. Ba nu, du-te tu. Hai să mă duc eu singur? Bine, tati. Bă, ăsta cum s-a făcut așa lung? Oh, ce lung e ăla și subțire. Și unde să mă urc? Du-te pe unde să mă urc eu. Bine, și eu mă urc pe ăla din față sus, acolo unde mi-ai tu. Ba nu te urci pe după. După el, da. Nu, pe după mea. A, și ăsta... Stai că eu mă urc pe ăla și vedem după aia unde ești tu și unde sunt eu. Adică nu știu așa. Păi eu te văd, tu te duci în partea cealaltă. Păi dar nu aici mi-ai zis tu să mă sui? Nu, am spus după mine. Dar pe partea cealaltă unde mă urc eu. Păi și pot să urc pe aici așa? Da, poți. Aoleu, păi cum urc eu tot sus acolo? Păi și tu te-ai dat jos. Păi am alunecat. De Și fapt nu pe acolo. Prin partea aia. hai că vin după tine. După urmele mele. Te uiți? Mă uit? Dar cum s-a făcut ăla atât de lung? Ce, Transformers? Nu știu cum s-a făcut. Nu, ia uite ce cap mare are. Ua, câtă capul! Păi ia vino după. Ai urcat? Da. Dar nu pe acolo. Ba da. Sari. Ca să mergi mai bine. Ia uite cum urcă, tati. Gata. Hai, uite, te ești aici în spatele meu. Da. Ca să vedem lumea. Hai. Hai să ne învârtim aici să vedem ce se mai vede. Hai, sar și tu. Păi sar. Că mă vezi. Da. Haide acolo pe... Stai că am sărit. Pe unde? Tati, ne urcăm aici. Păi nu știu unde ești, tati, te-am pierdut. Tu ești în fața acolo, ia sari. Nu. Păi eu cobor. Acum cobori? Hai cobor. Ca să te văd, că nu te vedeam. Uite-mă. Acum te-am văzut. Eu ce mare e la acolo, tati? Da. Deci chiar nu știu cum s-a făcut mare. Păi și acum pe unde o luăm? După mine. Păi hai că mă țin după tine. Stai să-mi schimb urmele, ok? Bine. Și eu vreau să mi le schimb. Haide, schimbă.
Eu îmi pun albastru. Eu mi-am pus verde. Sau îmi pun și eu albastru. Păi, să ne punem amândoi albastru? Uite-l pe tati, băiatul Bacon. Băiatul Bacon sunt? Da. Așa în fața? Ia uite. Dar nu așa-i părul de băiatul Bacon. Da? Haide. Haide. Te vină. Știi ce culoare e asta? Roz. Roz, eu n-am. Am pus albastru. Al tău nu. Hai. Hai, tati, îmi zici să vin după tine și după aia te întorci. Du-te într-o direcție, nu te duci. Haideți să ne ducem pe aici. Bă, dar ăla cum s-o păit așa? Nu știu ce și-o fi luat. Poate pe astea... uite, tati, aici în jos unde am dat de ne-a schimbat culoarea. Da, poți să-ți dai, uite că e caractere size. Deci acolo te faci mai mare sau mai mic. Da. Da, tati. Ce mare te-ai făcut! Ia stai să te văd mai de coace. Ia uite cât de mare te-ai făcut, tati. Mă fac fără gleze. Ia uite-mă. Mă vezi? Da, te văd. Uite-te cât de mare te-ai făcut și subțirică. Ia fă-te și tu. Zici că ești băț? Unde e? Aici? Acolo, da. Acolo. Și dă aici, în capăt, și dă-ți gleznele astea. Dă-ți-le... Nu așa. Așa. Așa? Și glezna aia. Și cealaltă gleznă. Gleznele zici tu? Și acum mai dau X? Da. Ia uite-mă. Ia zi ce vers ai, tati. Ta-na-na. Ia uite ce fac. Găsar. Așa că sunt foarte comică. Da, ești foarte comică, tati. Haide că mă fac. Te-ai făcut ea mică? Da. Stai să mă faci eu. Eu mă fac. Te faci mare sau mică? Mă fac grasă. Păi de ce te faci grasă, tati? Lasă să fii subțirică așa. Uite-mă. Ia. Ia uite ce m-am făcut eu. Ia mergi după mine. Ia. Ba, bă, ești prea grasă, tati. Pisul. Ba, ce-ai mâncat, tati? Șaurma? De toate? M-am făcut și un pic subțire. Dar ce-ai mâncat, mă, tati? Duc și glezne. Ia de capul de mare aici. Tati, dar ce-ai mâncat?